Hei, salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom juca Clash Royale și avem aici un mega opening. Cel mai șmecher chest. Acest opening n-a mai fost de nimeni. Uitați, un legendary chest și ce ne pică. Battle Ram și Bats. Nu pot să cred. Ne-a dat legendara Bats. Nu pot să cred. Oh, mănâncă glumea. Și astăzi vom face Clash Royale. Clash Royale, eu îi zic Clash Royale. Așa m-am obișnuit să îi zic Clash. Sau câteodată zic și Clash Royale. Eu am mai avut un cont. Cred că îl voi găsi dacă voi căuta în leaderboards. Știu că aveam 8000 de trofee și eram top 1 local. Ia, mă mai găsesc. Că au trecut 3 sezoane. Nu mă mai văd. Și eram într-un clan care era top 4. Avea 70.000 de trofee. Sau nu, eram top 2. Da, top 2. Dar de pe top 1 avea 78, aproape 80.000. Ok. Și mi-am refăcut un cont. Dacă mă întrebați cum mi-am pierdut contul, nu mă întrebați cum mi-am pierdut contul. Dacă vă zic, o să râdă tot București de mine. Ok, haideți să jucăm! A început și Survivor. Pardon. Ok, good luck. Eu nu sunt toxic și zic la început de meci good luck. Acum zic eu good luck. Good luck. N-am ce să-i fac. Am pus-o asta în apărare, dar n-am ce să-i fac. Uite doar cât damage mi-a luat și eu. Uite cât damage mi-a luat! Dau rage-uri foarte mare la acest joc. De ce n-ai sărit? Ești turc! Cred că asta va fi un joc la care voi înjura pe acest canal. 100%. Nu, odată! Tu-s Dumnezei mătii! Sau cum mai zice Pink, cum zicea Pink în juca Clash Royale. Dă-te maică ta, că maică ta e grasă. Hai mă, ce mai faci? Tu-s Dumnezei mătii. Dă-ăla! Eu de ce mi-am ales deck-ul ăsta? Făcut la challenge. Trebuia să aleg deck-ul meu. Sunt prost rău de tot. Aici nu sunt prost. Îți dau asta ca să spawneze scheleții. Era să zic scheleții. Ca să spawneze scheleții. Dar vă zic eu o vorbă care am învățat-o eu din grădiniță. Care mi-o zicea lumea când vrea să scape de mine. Îmi zicea, du-te și gândește-te cum doi scheleți se trag de piele. Nu știam. Și apoi, într-o zi am aflat, dar scheleții n-au piele. Și eu am fost, mamă, sunt prea deștept. Dar a zis, nu, e țeacă. Mi-a zis, scheleții, nu există scheleți vii. Și am fost... Am pierdut.
facem și live-uri cu acest joc. Dacă nu uit. Good game. Well played. A fost un match bun. Dar nu mai pot să urc în trofee, scad într-una. Că doar uitați-vă la meciurile mele. Unde era să dai replay. Cartea mea preferată este Witch-ul. Unde dădeai replay. Aici. Defeat, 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 win, defeat, defeat, win, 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 defeat, win, defeat, win, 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 defeat, win, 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 defeat și defeat. Aici au fost la asta din grup, la drafturi. Dar de aici, la meciul ăsta sunt cele așa multe defeaturi. De ce am jucat cu deck-ul ăla? Și de ce am dat pe deck-ul 3? Poate că le zic mult noroc și Dumnezeu le dă noroc și apoi... Bă, crezi că eu n-am Goblin Barrel? Ăla-am, dar tu ai... Da, și tu ai... Mi-a distrus toți scheleții. De ce n-ai dat în turn? După aia ziceam, de ce n-ai dat în ăla? Dă-n, baby dragon, ești turc! Asta e dragon turc. Bravo! Vrei să dau un premiu că ai dat un hit la turn? Doar un hit, mă. Serios, nimică, serios. Sigur o să-mi dea Scarmy. Sau o să-mi dea asta. Să dau prințul. În caz de orice. Da, sigur o să pune ceva, dar mă așteptam să aibă. Oh, nu. Curăță ea, păi curăță-l pe ăla. E bine, și-a consumat ăla. Dar sigur mai are Arrows pentru atacul meu din dreapta. Ori nu va face nimic. Nu face nimic la atac. Ba da. Și-a consumat și Arrows-ul și acum mai dau ăsta. Dacă mai are și Zep. Sau are ăla. Da. Îmi distruge pe nou. Nu, nici nu m-am apărat. Că de ce să mă apăr? What the fuck, de ce m-aș apăra? Dar mă disperă cu fireball-ul ăla. Dă ca un disperat de viață. Am dat zep cu întârziere. Duceți-vă scheleților. Dați scheleții lui. Iară pierd. De rău. L-am distrus. Nu te cred! Cum i-am distrus turnul ăla fix cu o secundă înainte? Giant Chest! Nu te cred!
Ce opening vom avea pentru următorul episod? Un mare giant chest. Și vreau o legendară. Cum ar fi să-mi pice legendară? Deci nu vreau logo. Singura carte care nu vreau e logo. Da, o carte care o vreau, dar nu mi-a dat-o, e Barbarian Battle. O vreau. Deci e prea OP, e ca un log, doar că mai OP, care spawnează și un barbar. E log, trebuia să se cheme Barbarian Log. Cred că e prea bun. Ca că nu dă 3 ca Goblin Battle. Sau 2. E bun, îl vreau. Dar nu l-am. Sau o carte care am luat-o de curând de Goblin Cage. Că eu m-am jucat înainte să se bage update-urile în care Witchu și Prințul nu ți-l mai dă în prima arenă cu Scarmiu și ăsta și Valkyrie. Stai, Valkyrie, de-a schimbat asra Valkyrie. Înainte nu arăta așa și era pregătită să dea. Înainte l-avea pe umăr și stătea liniștită. Am folosit foarte mult timp Giant Skeleton și e chiar foarte OP. Dar ce am folosit foarte mult a fost Witchu. Și cu Hogu, dar nu mai folosesc. Să debag Hogu, băieți, ce ziceți? Să debag Hogu în loc de Zep sau în loc de Valkyrie. Sau cred că-l bag, da, în loc de Prinț sau nu mai dăm un magios de mene. Nu mă întrebați de ce fac ca o capră. Asta îmi place mie. Good luck. El David. Îl cheamă A. David. Mamă, dar ce bine am pus scheleții ăia. Serios acum. Bine am pus. Sau parcă aveam ăsta de level 8. Ce când i-am distrus ăsta? Eu n-am fost atent. Acum, da, tot level 8. Acum, ăsta e următorul gol. Eu am o tactică când pun Witch-ul, îl pun în spate de tot, ca să poată să spawneze scheleție până ajunge unde trebuie. De ce am făcut așa? Și mai am o tactică care m-am uitat la un YouTuber care a zis-o cum să fii mai bun. Pune o carte care merge mai rapid în fața unei cărți care merge mai încet, ca să meargă mai repede. Cred că mai dăm un meci. E mort. Ce să mai putea apăra? Peca. Cred că s-a dat bătut. Cred că următorul episod o să fie un opening. Cred că da, apoi mâine. Că mâine o să stau să mai joc, să încerc să ajung și arena 7 și să avem și Legendary Chest-ul. Vom începe cu astea, apoi cu cele de aici. Le-am luat deja? Nu. Păi vom face pe astea de aici. Le vom face pe astea de aici și ăsta și apoi ăla. Dar hai să mai jucăm un meci așa. Episodul ăsta o să-l ținem mult. Undeva la 30 de secunde auzi.
Da, la 30 de secunde, la 30 de minute. Thanks. Omul ăsta, sper să nu fie iar AFK, cum sunt de obicei unii. Fain oșag. Mi fain oșag. Cred că îmi dă turnul ăla. Da, mi-l dă. De ce nu mă apăr? Plus o Valkyrie. Zep? Nu? Cred că îmi va da pe ăștia. Da. Dau și-o pe ăștia. Nu știu, nu mă întrebați de ce am făcut mișcarea aia nefolositoare. Dar are multe cărți bune, chiar dacă le are de Arena 1. Nu contează. Dar are foarte, foarte multe cărți level mare. Încerc să mă și apăr de mult pot. Dă-te, mă! Iau prințul și bag cu siguranță nu ăștia, cu siguranță nu ăștia. Nu știu de ce n-am mai vorbit, că eu când joc mă concentrez. De-aia n-am mai vorbit. Atac pe dreapta. Dai. Nu. Tu scandela mătii.
de player. Lasă-mă că dă iară. Dă ăla. Iară dă ăsta! Uite ce împuțit! Nu mai suport playerii ăștia. Bine, Peca! Dă-o, mă, încolo. Dă-te, maică-ta, că maică-ta e grasă. Eu am fost Ionuț, sper că v-a plăcut, scuze pentru rage-uri. Cred că voi filma fix acum un alt episod de... Nu știu, da, voi face un alt episod și episodul ăsta îl voi posta chiar dacă episodul ăsta îl fac primul, îl voi posta după episodul care îl fac al doilea, dacă mă înțelegeți. În fine, eu am fost Ionuț, sper că v-a plăcut ce am făcut, scuze pentru limbaj. Ne revedem, poate nu ne mai revedem niciodată, dar sper să ne revedem pe data viitoare.